Pacea e un fel de cunună a războaielor câștigate. Pacea nu e o întâmplare, nu e ceva ce pică din cer în cap la noi. Pentru pace trebuie să te silești. Uitați-vă în casele voastre ce greu uneori să menții pace. De atâtea ori trebuie să taci ca să fie pace. De atâtea ori trebuie să pierzi dreptatea, să o lași pe locul 2 ca să fie pace. Că mai e importantă pacea decât dreptatea. Pacea e pace. Dreptatea întotdeauna va duce tulburare. Trebuie să oferi, trebuie să împarți și trebuie să pierzi ca să menții pacea. Și e nevoie de eforturi în direcția asta. Pacea e un element esențial în drumul mântuirii noastre. Esențial. Cuvântul vine și zice, urmăriți pacea și sfințirea, fără de care nimeni, ascultați aici, nici eu, nici tu, nu, nimeni nu va vedea pe Dumnezeu.